când ai crescut, să arăți din ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Hai, arată că poți, lasă-i mască pe toți și lovește să le șine pe cot. Trimite-i la casat ca pe niște rable la remat, să înțeleagă că au intrat pe teren minat. Ai talent, trebuie să porți coroana, știu drumul e lung ca pan americana. Schimbă panorama, nu ai ce să pierzi, mai ales când ai ceva în care să crezi. Trage în țeapă, frate, la fel ca țepești, ca să ducă ADN-ul pe preș, să iasă cash. Cineva vă rog să rostească sume, că băiatul meu e hotărât să-și facă nume. Nu e timp de glume, citește adversarul și unde doare cel mai tare dă cu parul. Lovește cu ciocanul, preia controlul dacă vrei.